Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii decembrie, mai precis perioada cuprinsă între 8 și 14 decembrie inclusiv, așa că, dragilor, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi. Haideți să vedem ce ne spune acest minunat oracol Belin, care este, sau ce este important de știut pentru voi, dragilor din Vărsător, în perioada 8-14 decembrie. Ce este important de știut pentru dragii mei din Vărsător în perioada 8-14 decembrie. Și să vedem. Haideți să o luăm cu începutul. Avem numere, da? Numere importante, sau care să vă spună ceva. Avem numărul 50, numărul 5, numărul 51, numărul 6, încă o dată numărul 5 sau 23. Este foarte interesant, cifra 5 se repetă, ceea ce mă duce cu gândul la faptul mai ales că numărul 5 este guvernat de către Mercur și știm foarte bine, suntem încă în retrogradare a lui Mercur în ultima perioadă. Lucrul ăsta probabil că l-ați observat în comunicarea cu ceilalți, o comunicare mai greoaie sau nu reușim să dialogăm și să ne facem înțelegi, sau poate ați experimentat tot felul de stricăciuni care ar putea apărea la obiecte casnice, ceva care a funcționat până acum și uite acum dintr-o dată nu mai funcționează, dar în general se leagă foarte mult de aspectul ăsta al comunicării. O comunicare poate destul de greoaie. Faptul că se repetă acest număr 5 îmi poate vorbi de o energie destul de schimbătoare, de câteodată această energie schimbătoare, dacă poate deveni ușor superficială, mai ales dacă și poate aduce instabilitate, da? Adică prea multă curiozitate la un moment dat, da? Schimbăm foarte rapid lucrurile până când ajungem să intrăm în această energie a instabilității. De asemenea, numărul 5 ne poate vorbi de anumite tensiuni, de anumite conflicte, poate de necesitatea pentru mulți dintre voi de a fi mult mai flexibil, de a vă adapta mult mai bine la anumite situații care pot apărea în viața voastră. Ce este și mai interesant cu aceste trei cărți, faptul că mi-apar păsări și mi-apar aripi. Asta îmi vorbește de discuții în contradictoriu, posibil de vești care vor veni așa cursiv, una după alta, de gâlceavă, da, de certuri. Haideți să o luăm cu planetele. Ce este foarte, foarte important, se repetă de 2 ori Saturn. Saturn care vorbește în primul și în primul rând de anumite limite. Vorbește de lecții de viață, vorbește de, de ceea ce voi trebuie să învățați din experiențele pe care le aveți fiecare dintre voi. Saturn este planeta care vine în același timp vine și cu multă ambiție și cu acea putere de a trece peste anumite temeri, peste anumite frici, ceea ce tu trebuie să îți învingi în propria ta ființă și în felul ăsta să te ajute să crești la nivel personal. De asemenea, este planeta înțelepciunii și a faptului că trebuie totuși să
încercăm oarecum să vedem partea pozitivă a lucrurilor și să nu ne axăm decât pe partea negativă. De asemenea, eu aș spune că ce se va întâmpla în această săptămână va avea repercusiuni pe termen lung, indiferent că este pozitiv sau negativ, și că stă oarecum în puterea voastră unde trebuie să puneți limite acolo unde este necesar. Acum, revenind la cărțile în sine, până acum am discutat de numere, am discutat de planete, haideți să vedem ce ne spun cărțile în sine. Avem prima carte care îmi vorbește de o decădere, de o situație care este în cădere liberă, ca să zic așa, ori din dorința voastră voluntară, voită, ori pur și simplu datorită unor situații neprevăzute sau datorită unei proaste comunicări sau unor lucruri care poate au venit în viața voastră într-o modalitate total neașteptată. Acum eu aș spune că nu este chiar neașteptat, pentru că dacă vorbim de bani, e o situație la care voi v-ați fi așteptat, da? Pe care voi ați luat-o cumva în calcul și e posibil aici să apară și o pierdere de ceva. Acum, faptul că avem 50, 51, 23, da? Avem două cărți, una după cealaltă. Avem întârzierea. Dacă asta e la începutul săptămânii, undeva pe la mijlocul săptămânii, întârzierea îmi vorbește totuși de o lentitudine, o perioadă de așteptare, în care parcă nimic nu avansează, în care apar tot felul de întârzieri pe anumite proiecte, apar tot felul de blocaje, da? Și trebuie să vă spun un aspect important cu care vine această carte, și anume că toate aceste lucruri care se vede clar că sunt negative, totuși sunt temporare. Sunt temporare și eu aș zice că pentru unii dintre voi durează de ceva vreme. E ca și cum mai zice, sunt pe ultimii 50 de metri. Încă mai trebuie un picuț de răbdare. Într-adevăr, nu este ceva plăcut, dar asta nu înseamnă că durează o eternitate. Iar sfârșitul acestei săptămâni vine cu această carte care se numește Trafic sau eu aș mai zice ceva legat de comerț, posibil pentru unii dintre voi, dar este vorba de o deplasare, de o negociere, de, cum să spun eu, de o activitate destul de intensă. Deci mai trebuie să aveți un pic de răbdare, pentru că tot acest blocaj, toată această situație negativă începe să se miște. Și faptul că avem acest Mercur, veșnicul Mercur, care este din retrogradare pe 11 decembrie, dragilor. Deci, cumva toate aceste situații încep în sfârșit să se pună în mișcare și ar trebui totuși să aveți grijă, mai ales în trafic, sau mai ales cei care vă desfășurați activitatea în domeniul ăsta al comerțului, al medicinei, de ce nu? În această săptămână, da, lucrurile încep să devină oarecum mai fluide decât până acum. Ies din acest blocaj. Haideți să vedem și ce ne spune tarotul. Și eu aș spune că faptul că aici avem un 5, aici avem un 5 și aici, de asemenea, prin reducere pitagorică, avem un 5. Deci 5 pentru voi are o conotație foarte, foarte importantă în această săptămână. V-am mai spus, 5 nu reprezintă decât conflicte și discuții și certuri. E adevărat, s-ar putea să fiți un pic mai, nu știu, când sunteți în trafic cu mașina, să răspundeți mai îndoimperi, poate să faceți lucruri pe care în general poate nu le prea faceți. Să fiți un pic mai impulsivi. Dar de asemenea 5, cum am mai spus, vorbește de schimbări. Schimbări pozitive chiar.
în momentul în care începi să pui anumite limite unor anumite situații, unor anumite persoane, pentru a te proteja, pentru a te simți în siguranță și pentru a nu mai permite altor persoane să te atace sau poate chiar să profite de voi sau de situațiile care au legătură directă cu voi. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Vărsător în perioada 8-14 decembrie. Interesant, dragii mei, interesant. Dragii mei, cum sunteți voi în acest moment? Un 6 de cupe. Voi sunteți destul de, cum să zic eu, ori sunteți foarte nostalgici vis-a-vis de anumite lucruri din trecut, anumite persoane din trecutul îndepărtat, anumite amintiri. Dacă nu vorbim de acest aspect, de această nostalgie, atunci putem vorbi de foarte multă creativitate, în care puteți apela la cineva pe care îl cunoașteți de multă vreme să vă ajute în a găsi un job, de exemplu, da? Sau un ceva la nivel profesional. De asemenea, faptul că sunt șanse, nu, să vină ceva bănuț dintr-o situație legată de niște moșteniri, de ceva din trecut, da? Sau ideea totuși de a obține un sprijin, un ajutor de la persoane foarte vechi, cunoscute, decât, adică să încercați varianta asta decât să apelați la anumite instituții, să zicem, financiare. De asemenea, aș mai spune că unii dintre voi, pe parte sentimentală, posibil să rămâneți un pic blocați în ceva din trecutul vostru, în această nostalgie și în felul ăsta să pierdeți șansa unei viitoare relații, da? Care poate fi bună pentru voi. Cum, de asemenea, tot pe parte sentimentală, ar fi bine, dragilor, ar fi bine să fiți atenți cu un personaj care poate veni în viața voastră, dar cu care posibil să fie avut vreo relație, dar care să știți că are anumite răni interne nevindecate. Poate că a trecut printr-o depresie, poate că a trecut printr-o perioadă de anxietate și să nu cumva ca voi să fiți acel colac de salvare pentru această persoană, pentru că ceea ce voi nu știți este că această energie se află într-un blocaj profund, într-o situație în care nu vede o altă ieșire. Ce este important pentru voi? Pentru voi este important probabil ori un familiar, nu știu dacă zodia Taur, și acum că toți suntem la zodii, să le zicem pe toate, predomină zodiile de pământ, dragilor, Taur, Fecioară, Capricorn, chiar predomină în această lectură. Ce este important pentru voi? Ori această energie, care poate sau nu să aibă legătură cu zodia Taur, dar este o energie destul de maternă, este o energie care îi place să e acel arhetip al persoanei, al puterii feminine, da? Chiar dacă de multe ori este alunecoasă, este dificilă de înțeles, este misterioasă, da? Dar aveți nevoie în această perioadă de contactul cu această energie. Acum putem vorbi strict de o persoană cu această energie, dar putem vorbi de energia, de propria voastră energie feminină, aceea în care să vă uitați în oglindă și să vă placă ce vedeți, să vă placă să vă aranjați, să vă placă să vă ocupați mai mult de aspectul vostru exterior, de partea voastră, cum să spun eu, care vă scoate poate în evidență, mai ales pentru cei care aveți și un ascendent în zodia Taur, cu predilecție pentru voi, dragilor. Deci ce este important pentru voi? Stabilitatea, liniștea și autoestima.
Asta dacă nu vorbim de o energie, da? Ce ar trebui să știți? Ar trebui să știți cu acest paș de monede că informația face toți banii și că este important în această săptămână cu acest paș de monede să acționați, dar în a obține acele informații necesare sau în a obține acele studii care pe voi vă vor ajuta. Pentru că numai în felul acesta puteți reuși în ceea ce voi v-ați propus. Da? Este vorba poate de un nou început la nivel profesional și trebuie să știți că orice început la nivel profesional nu are nevoie de informații vizibile, reale, concrete. De ce anume trebuie să țineți voi cont în această săptămână? Și avem o regină de monede, se pare că se repetă aceste energii feminine. Trebuie să țineți cont în primul și în primul rând probabil de părerea unei mame, de părerea unui părinte, de o persoană, de asemenea cu legături de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Ar trebui să țineți cont de faptul că această regină de monede de obicei este acea energie care este foarte, foarte selectivă. Este foarte selectivă, dar este supranumită în tarot și mama tuturor răniților. Este acea energie care atunci când ai nevoie este acolo pentru tine. Este cineva care probabil este independent din punct de vedere material, dar este cineva foarte important și care pentru voi reprezintă siguranța, reprezintă acel sprijin, în special material, dar și emoțional, iar de lucrul ăsta ar trebui să țineți cont în această săptămână. Dacă unii dintre voi aveți și un ascendent în aceste zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, voi ar trebui să țineți cont de faptul că, cum să spun eu, ce reprezintă pentru voi de fapt această independență, că voi puteți să puneți limite acolo unde este necesar, voi puteți să faceți acele schimbări majore în viața voastră și eu aș mai spune că puteți atrage oamenii la voi. Puteți, mai ales pentru cei care sunteți într-o relație, este o perioadă destul de bună în care să ieșiți cu perechea voastră. Iar cei care sunteți singuri să vă apreciați mai mult pe voi, să vă puneți la haine festive, da? Pentru că aveți acele calități care să atragă și care să rezolve lucrurile într-o manieră destul de bună și de frumoasă. Care este concluzia sau sfatul cărților? Avem un 2 de cupe foarte frumos care îmi spune că într-un final se poate ajunge la o înțelegere, dacă vorbim pe parte profesională sau materială, la o conexiune foarte bună, o înțelegere foarte bună, o negociere foarte bună, un interviu care poate fi dus la capăt unde voi veți face o impresie foarte bună, dacă vorbim de un interviu pentru un nou job. Iar dacă vorbim de partea sentimentală, lucrurile cumva se echilibrează cu acest 2 frumos de cupe în care există pasiune, există atracție, există echilibru și pozitivitate și în special atât pentru relații cât și pentru cei care sunteți singurei, da? Pentru că e posibil să cunoașteți pe cineva care să vă atragă, care să vă dea ceva emoții pozitive, mare atenție. Haideți să mergem mai departe și să vedem ce poartă se deschide pentru dragii mei din Vărsător în această săptămână de decembrie. Poarta reflexiei, a contemplării, a deliberării și a introspecției.
Este acea poartă care vă ajută să, în primul rând, să vă vedeți pe voi, cum sunteți voi, să vă analizați pe voi la nivel intern, cum de asemenea este poarta care te ajută să iei decizii, să poți să deliberezi în deplinătatea, cum să spun eu, cunoștințelor pe care le deții în acel moment. Adică te ajută să vezi exact despre ce este vorba și cam ce ar trebui să faceți, cum ar trebui să procedați. Da? Dar asta printr-o atenție foarte mărită, printr-un mod de observație foarte profund și foarte atent. Printr-o analiză, mai bine zis, foarte atentă a lucrurilor sau anumitor situații cu care v-ați putea confrunta în această săptămână. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi, pentru această nouă săptămână de decembrie. Eu vă mulțumesc tuturor pentru atenție, vă mulțumesc pentru răbdare, vă mulțumesc pentru like-uri, comentarii, distribuiri, faptului că vă abonați, sunteți minunați și, desigur, îi îndemn pe toți cei care încă nu v-ați abonat, dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat, dacă mai vreți să vedeți acest gen de lecturi, nu ezitați, dragilor, abonați-vă, este gratuit, nu costă absolut nimic. Eu vă aștept cu mare drag și cu mare interes să ne întâlnim aici împreună la fiecare lectură. Până data viitoare, când ne vom revedea, eu vă doresc o săptămână minunată, o săptămână care să vă facă să zâmbiți, să vă facă să fiți bucuroși și să aveți parte de multă energie pozitivă. Așa că până data viitoare, numai bine și, desigur, să fiți iubiți, dragilor!